Fotoliul cu gimp. Fotoliul cu gimp. Fotoliul cu gimp. La fotoliul cu gimp, câți kilometri de drum? Să se lege omul la ea, să și-o bage în casă și să nu fie portabilă. Ok, păi și atunci ce-i cu adresa? Cât a costat? Adrian Simon, Adrian Simon. Adrian Simon e numele meu, rămâneți în continuare cu Capital TV. Stimați telespectatori, la o nouă emisiune Fotoliul cu Gimpi. Sunt Adrian Simon, suntem în studioul Capital TV și așezăm astăzi pe acest fotoliu, de care mulți se feresc, dar mulți nu au nicio reticență să vină, pe domnul senator Vasilică Potecă, senator PNL de Hunedoara. Bună ziua, domnule Potecă, bun venit în studioul Capital TV. Mulțumesc pentru invitație și vă urez dumneavoastră și tuturor celor care ne urmăresc și celor care nu ne urmăresc la mulți ani și un an cu multă sănătate în primul rând. Ți-a dat Dumnezeu să fie așa. Ultima oară când ne-am văzut în studioul Capital TV a fost în postura de, pentru dumneavoastră, în postura de prefect al județului Hunedoara. Nu, ne-am văzut și în campania electorală. Ne-am văzut și campanie, nu văzut în campania și în campania de electorală, da. Așa este. Bun, Vasilică Potecă, multe funcții în administrația publică locală, ultima cea de, da, aia nu e administrație publică locală, ultima cea de prefect, acum senator de Hunedoara din partea Partidului Național Liberal. Cum e trecerea asta de la... Cum o simțiți? Din punct de vedere al administrației, să zic așa, pură, îmi lipsește funcția de prefect, dacă ar fi să o spun așa, pentru că... deci vă lipsește funcția de prefect? Da, îmi lipsește oarecum, pentru că în calitate de prefect eram obișnuit cu un anumit program, cu anumit ritm și cu un anumit mod de a lua anumite decizii. În calitate de senator, lucrurile sunt schimbate, să spun așa, funcționezi la Senat, faci comisii, faci plen, discuți despre legi și despre alte lucruri, dar nu mai e modalitatea directă de a lua decizii și am impresia că din punct de vedere al funcționalității nu am aceeași tip de eficiență pe care o aveam în calitate de prefect. Iată că deși unii ar putea spune că funcția de senator este, eu știu, un pic mai avansată sau mai sus decât cea de prefect, dumneavoastră spuneți că nu. Nu, asta este problema. Problema este de că acolo funcționezi în legislativ, unde ai anumite funcțiuni și în această parte erai pe executiv, unde trebuia să faci zilnic anumite lucruri și din punctul meu de vedere, cum și discutam mai înainte, sunt o persoană un pic mai colerică, mai vulcanică, se asumai niște lucruri, aveau efect imediat asupra celor asupra problemelor pe care le aveai și atunci punctul ăsta îmi lipsește oarecum în timpul ăsta de activitate la această oră. Deci e mai multă acțiune la prefectură decât în seara? Este mult mai multă acțiune. Ești în mijlocul unui vulcan tot timpul. N-ai timp de scăderi, n-ai timp atât de mult să-ți gândești toate deciziile, toate lucrurile cât ai în calitate de senator. Aici sunt lucruri care sunt așezate, sunt lucruri pe care le discuți, sunt lucruri pe care ai vreme să le mai analizezi. Acolo lucram zi de zi, oră de oră, minut de minut. Știai ce ai de făcut în conducerea unui județ. Deci sunt schimbate oarecum lucrurile și încerc să mă adaptez acestei noi vieți, acestei noi provocări. Din ce comisii faceți parte?
Sunt membru în Comisia Economică, Servicii și Turism și în Comisia de Administrație Publică. Așa, ce face fiecare? Comisia Economică are, să zic așa, este cea care are legătura, ca să vorbesc în parte de executiv, cu Ministerul Economiei și cu Ministerul Energiei. Deci ea este comisia care elaborează legislația în legătură cu companiile de stat, să zic, pe partea de economie și pe partea de energie, tot ceea ce vedeți, reglementări privind energia, sunt discuțiile legate de regulamentele acum pe care le-a dus și ANRSC-ul și toate și ANRE-ul le-a dus în dezbatere privind liberalizarea pieței de energie și toate celelalte. În partea de... Să nu vă uitați vorba, tot la dumneavoastră, la comisia aceasta, e și cu cehurile, cu termocentralele, da, cu... Da, tot ce înseamnă partea de mintia, ca să folosim așa, de energie. Bun, și tot ceea ce înseamnă partea de energie, Valentin. Ceea ce înseamnă partea de ce, ca să le dăm pe... Deci eu am optat pentru această comisie tocmai pentru această problematică pe care în campania electorală am susținut-o că trebuie rezolvată în județul Hunedoara. Adică există această parte de mintia și există această parte de Valea Jiului, Minele plus Paroșeniu. Și cu această intenție am intrat în această comisie, pentru că în județul Hunedoara, marea problemă nerezolvată la această oră și care continuă să producă multă suferință, este această parte de energie, această parte de ceh. Și cum credeți că vor evolua lucrurile? Lucrurile vor evolua așa cum le-am așezat încă de anul trecut, în sensul următor. Cele două, această companie care este Cehu acum va merge și se va lichida până la urmă și va trebui să înființăm două societăți. Ce înseamnă că se va lichida? Adică va dispărea pur și simplu numele și da, și se vor înființa, se vor înființa. Dar luăm ceva de aici și punem altceva în loc? Tot patrimoniul își va urma următorul curs. Cele patru mine din Valea Jiului plus Paroșeniu se vor înființa într-o companie nouă, o companie care va prelua minele și Paroșeniu și vor funcționa într-o nouă companie, iar în ceea ce privește mintia, și ea va funcționa într-o societate care, din punct de vedere al ceea ce a declarat Ministrul Energiei, domnul Virgil Popescu, la audieri, este că aceasta va trebui să fie preluată de un consorțiu format de județean și de către primăria Deva. Așa era în viziunea domnului ministru la acea dată. Dată, dar schimbându-se ministrul... Nu. Eu vorbesc acum despre domnul Virgil Popescu în calitate de ministru al energiei, pentru că aceste companii sunt la Ministerul Energiei. Și au declarat că aceste două companii trebuie să funcționeze, deci cea din Valea Jiului pe sistemul sub tutela Ministerului Energiei, iar cealaltă sub tutela acestor două organisme, Consiliul Județean și Primăria Deva. Da. Din punct de vedere administrativ, între Consiliul Județean și Primăria Deva nu există nicio relație de subordonare. De ce ar veni aceștia ca și, nu știu, niște acționari sau ceva de... Problema este următoare. Cum ar fi? Există o prevedere legală la această oră în care aceste active, după lichidarea cehului, pot fi date către aceste două, către această structură a administrației, aceste structuri administrației publice locale, primărie și Consiliul Județean. Acest demers de trecere a mintiei către județ și către primăria municipiului Deva este negociată de multă vreme. Într-o vreme se vorbea despre faptul că ele ar trebui să meargă la Consiliul Județean, pe urmă la primăria Deva, în funcție, a fost aici, era în funcție de cum era conturată puterea la un anumit moment dat. Până la urmă, ministrul a spus, dom'le, va trebui să colaborați între voi, Consiliul Județean și primăria de la Deva,
pentru că de una singură, o singură entitate n-ar avea forță. Dar dacă aceste două entități se unesc în acest demers, veți avea forță să duceți această termocentrală mai departe. Bun, dar n-ar însemna, zic și eu acum, dacă tot am deschis subiectul ăsta, un efort financiar destul de mare din partea celor două instituții, pentru că asta ar însemna, practic, nu știu cât sunteți de în temă cu subiectul ăsta. Eu sunt foarte în temă. Excelent, atunci putem discuta despre el. Spuneam de efortul financiar, asta înseamnă plata salariilor. Sunt câte, nu e vorba de plata salariilor. Două secunde. Plata salariilor, plata, întreținerea, costurile de producție și așa mai departe. Plus că probabil că ar trebui să scoată și ceva profit, că orice societate comercială, scopul ei e acela de a scoate profit. Nu doar de a o ține și de a pompa banii în ea. Nu este vorba despre, să zic așa, despre numai de plata salariilor. Problema este că, din punct de vedere al funcționalității, deci ca să-i dai un restart în mod normal, ar trebui să cheltuiești, cred că, vreo 10-12 milioane de euro. Dar toți acești bani or să vină, deci statul român în continuare trebuie să-și asumă, pentru că aceste active aparțin la această oră Ministerului Finanțelor și Ministerului Mediului. Pentru că ele, în mod clar, trebuie să știm că această termocentrală mintie, din punct de vedere al activelor, ea aparține Ministerului Mediului și Ministerului Finanțelor, pentru că datoriile pe care le-a acumulat în an de zile această termocentrală împreună cu CEHU sunt de 1,5 miliarde de euro. La 1,5 miliarde de euro este foarte clar că aceste active au fost preluate de către minister care urmează să le fac să folosească procedurul dării în plată. Deci ele vor fi date în plată către Consiliul Județean și către primărie, urmând ca statul să intervină în acest fenomen de restructurare a termocentralei Mintia. Nu ne putem gândi acum că vreo primărie sau un consiliu județean poate să scoată la acest moment 10-12 milioane de euro numai ca să facă pornirea acestui fenomen. Asta înseamnă implicit o restructurare de personal, o regândire a organigramei, este, o regândire este, a procesului este o problemă, de producție. Este o problemă de lege, pentru că și constituirea acestor aici e un artificiu, de fapt. Este un artificiu să scăpăm de aceste datorii în prima fază. Pentru că, de fapt, ce se întâmplă? E ca atunci când bagi o firmă în faliment, da? Da, o cureți de datorii. Adică nu o cureți, o radiezi, o radiezi, un grob și românește și rămâi cu niște active, rămâi cu niște active și activele astea încep să le valorifici. Statul român spune așa, voi valorifica aceste active înființând la Petroșani o nouă companie, această companie o să înglobeze în ea cele patru mine plus Paroșenii, iar la Mintia voi face acest nouă termocentrală care să funcționeze după principii economice de această dată și să înceapă o parte de restructurare, pentru că e clar că nu mai poți să mergi cu șase grupuri, pentru că sindicatele cer 5, lichidatorul 3, ministru 4, deci deocamdată suntem în această situație. Am introdus grupul 1, grupul 1 este casat, trebuie să rezolvăm problema cu grupul 1, sunt mai multe lucruri mai care trebuie să rezolvate. Filtre montate pe acolo. Și bun, acolo. Această problemă a filtrelor și a celorlalte lucruri îi ține de condițiile de mediu, de funcționalitate și de funcționare a acestui termocentral. A funcționat fără aviz, am înțeles că această problemă s-a rezolvat în această fază, dar urmează această fază 2, în primul rând de organizare din punct de vedere juridic, dublată de această rezolvare din punct de vedere economic. Adică, în această primăvară, ar fi trebuit să rezolvăm această problemă în luna septembrie, nu putea să o rezolve Guvernul României atunci, pentru că încă acest cec se află în faza de lichidare și atunci din cauza COVID-ului, din cauza acestei pandemii s-au amânat și instanțele n-au putut să judece. Toată lumea am rămas, să zic așa, într-o perioadă de suspendare și am mers pe această suspendare, dar bănuiesc că în această primăvară, din punct de vedere juridic al lichidării CEHU-ului la această oră, lucrurile se vor rezolva, urmând undeva, probabil, iunie-septembrie, să rezolvăm și problema aranjamentului acestui CEH. Pentru că
Sunt niște discuții pe care derivă din acest ceh și care sunt acolo și sunt și în comisie și peste tot și la minister și, și în senat și în cameră și peste tot. Domnule senator, este, sincer, sunt problemele legate de povestea asta, credeți în acest proiect, că au mai fost cazuri când s-au șters datoriile, s-au făcut alte societăți care la rândul lor au acumulat ulterior alte datorii pentru că n-au fost manageriate. Da, pentru că, pentru că de fiecare dată când am făcut acest aranjament, l-am făcut noi între noi și l-am lăsat de izbeliște. Adică avem un talent de a duce lucrurile până la jumătate și în cealaltă jumătate să ne facem că nu le mai vedem. Ca să intervină interesul de grup. Din punct de vedere al activității viitoare, noi trebuie să înțelegem că discuția acestui ceh este în legătură cu Comisia Europeană. Deci noi trebuie, suntem forțați să facem acest tip de aranjament, să spun așa, împreună cu Comisia Europeană. Comisia Europeană, prin sistemul de subvenții, va și trecerea, este pactul pe economia verde pe care și noi trebuie să-l respectăm, va trebui să facem, să etapizăm și să facem lucrurile așa cum ne angajăm de această dată. Pentru că pe partea de minerit și de protecție socială vom primi bani de la Uniunea Europeană pentru aceste persoane care încă sunt în minerit și până anul 2030. Vom primi pentru partea de energie un anumit tip de subvenție pe care să-l folosească în restructurare. Deci avem un parcurs, avem un viitor aici, pentru că nimeni nu vrea să pună în brațele unei autorități locale, nu vrea să pună, să lase din nou să zic, cehul nou constituit, să facă același tip de datorii, pentru că de această dată suntem sub supravegherea Comisiei Europene. Adică, dacă nu vom face tipul de dezvoltare și de aranjare așa cum ne-am angajat, lucrurile nu vor evolua în direcția pe care noi o sperăm acum, adică a unui ceh sănătos, a unei mintii restructurate, pentru că vă spuneam că sunt efecte colaterale de care discutăm. Discutăm de 4.500 de apartamente la Deva neîncălzite, vorbim de școli, vorbim de grădințe, vorbim de alte lucruri. Acum primăria Deva a demarat procedurile pentru încălzirea instituțiilor. Da, este foarte adevărat. Numai că noi trebuie să înțelegem... Sincer, și eu aș fi făcut același lucru ca să nu mai depindă. Trebuie să înțelegem un lucru. În momentul când noi vorbim despre demaratul pe gaz, trebuie să înțelegem că este totuși o mare problemă aici. Noi vrem să eliminăm, să mergem pe partea asta de energie termică, pentru că partea de gaz este poluantă. Și angajamentele noastre este ca să facem până în 2030 o țară verde, da? Acum aș zice eu ceva, dar... Eu știu ce vreți să zice și tot, dar eu văd ceea ce dezbatem în fiecare zi și ce votăm și ce ne așteaptă. Ieri am avut ședință la Senat, am avut ieri ședință la Senat pe Comisia Economică, în care am discutat comburile și unul a fost legat tocmai de această inițiativă verde, în care în următorii 20 de ani ar trebui să ajungem pe emisii poluante zero. Eu nu văd în momentul când tu dezvolți gazul foarte mult într-o anumită direcție, să ajungi... Noi ne chinim acum să introducem rețele de gaz în comunele în care nu sunt, în zonele în care nu sunt. Nu sunt legate. Problemele nu sunt legate. Problemele sunt nu de introducerea rețelelor de gaz, că nu o să scoatem gazul mâine, că nu o să avem cu ce ne încălzi, ci de sistemele pe care le vom exploata pe gaz, care vor trebui să aducă poluarea aproape de zero. Iar noi în acest moment, pe tehnologia asta care o avem la această oră, încă emitem destul de multe noxe și în acest mod nu putem să respectăm toate angajamentele. Deci sunt niște discuții în următorii ani, sunt discuții nu pe introducerea gazului, gazul trebuie introdus. Clar. Deci nu avem o problemă aici. Problema este ce centrale montăm. Păi, ce se întâmplă? Să trăiască oamenii cât ține o centrală din asta? Pe 10 ani. Cam după 10 ani se duce și ea. Da. Mă gândesc. Dar sunt oameni care și-au cumpărat centrale pe gaz și așa mai departe. E ca și cu telefoanele mobile. Azi e unul, mâine deja apare altul. N-au normele alea de emisii chiar așa cum trebuie și așa mai departe. Omul nu mai are bani, de unde să-și mai cumpere o centrală? Că a dat pe ea
sunt, și-au făcut credite, eventual deci, să vină statul acum, cu niște subvenții, acum, cu chestii de genul ăsta. Iar nu ținem cont, când în momentul, toate discuțiile care le avem, nu ținem cont de ceea ce România semnează la ora asta și cum ne îndreptăm spre această economie verde. Acest pact de reziliență, dublat de banii care vin de la Uniune pe exercițiul financiar 2021-2027, au o grămadă de capitole legate tocmai de această economie verde, de cum facem această tranziție și cum acoperim această tranziție. Adică noi trebuie să înțelegem că banii care ne sunt dați, programele care urmează să vină, sunt legate tocmai de aceste achiziții de centrale sau de echipamente în sensul ăsta, care să reducă emisiile de carbon. Deci, trebuie să ținem cont că acum și guvernul, și toată lumea, și mai ales Ministerul Fondurilor Europene, împreună cu Ministerul Dezvoltării, lucrează la aceste programe, pentru că noi mai avem niște probleme pe care le discutam în campanie și le-am lăsat oarecum izolate. Discutam despre casă, discutam despre faptul că tot ceea ce înseamnă la noi fondul locativ este lăsat din 1990 într-o anumită paragină, datorită faptului că atunci cineva ne-a fentat și ne-a vândut niște locuințe care nu mai îndeplineau criteriile de izolare, de încălzire, de toate celelalte și că urmează, din punct de vedere al Ministerului Dezvoltării, programele în care, de data asta, să ne îndreptăm asupra fondului locativ din România și să ajutăm la îndreptarea situației, pentru că, într-un fel, am fost păcăliți în 1990. De ce spuneți asta? Pentru simplu motiv că ni s-au vândut pe puțin niște locuințe care nu erau la standardele și nu îndeplineau standardele. Cele din 1990 nu îndeplineau standardele. Nu îndeplineau standardele, că de asta acum ne chinuim să le tot izolăm, să le tot modernizăm, să facem. De aceea trebuie să... 90 nici nu știu, se făceau izolații pe undeva. Nu se făceau izolații, erau cu panourile alea cele. Da. Așa le puneau sevișuri și gata, trăgeau prin ele. Și între timp ne-am dat seama că avem pierdere energetice mari, că trebuie să înlocuim ferestrele, trebuie să facem o grămadă de aia, am pus termopane și toate celelalte. Dar lucrurile astea trebuiau făcute în legătură cu statul, că fondul era al statului. Statul ce a făcut? A scăpat de acest fond de locuințe, care îl încurca teribil, pentru că în calitate de proprietar, el ar fi trebuit să facă toate lucrările astea și ni le-a transferat nouă și noi în an de zile... Datorită acestei sărăcii. Și oamenii s-au bucurat când au putut să-și cumpere apartamentul. Ne bucurăm la început, dar pe urmă descoperim că trebuie să facem investiții foarte mari în aceste locuințe, investiții de care nu suntem capabili să le facem, pentru că au fost niște ani destul de grei. Adică nu a fost o perioadă foarte prosperă în România în care să spunem că fiecare avea o acumulare de capital să facă lucruri de genul ăsta. Acum, nu știu dacă problema e că statul a vândut atunci. Eu zic că bine a făcut. Este o problemă. Problema e că nu se mai construiesc locuințe. Nu, este fondul de locuințe foarte mare. Se construiește mult în România, nu asta este. În regim privat. Alea din privat, păi, dar n-am privatizat. Acum, dacă țineam trusturile, dacă vreau să construim cu statul. Statul mai construiește pe anele ce mai construiește, restul este pe privat. Asta, da. Asta e viața. Dar revin. Și revin asupra situației. Deci, acum ceea ce eu ceea ce încerc este să fac prioritizarea cu privire la județul Hunedoara. Adică vreau să știu, și știu deja, direcțiile pe care trebuie să mă axez. De aceea m-am dus în comisia asta economică, pentru că discuțiile legate de CEH, legate de energie, sunt foarte importante. Județul Hunedoara este un județ cu mare potențial energetic și trebuie de la barajul de la Mihăileni până la Valea de Pești, cu toate celelalte, trebuie integrate și trebuie găsite soluții și dezvoltate aceste activități, pentru că avem deocamdată această parte de energie și noi trebuie să o menținem în județul Hunedoara. Că dacă mai pierde și această industrie, lucrurile nu sunt foarte clare. Și a doua chestiune pe care am mers în Comisia de Administrație este această dezvoltare pe care urmează să o fac și, în legătură cu primăriile, Consiliul Județean și toate celelalte, această legătură pe ceea ce înseamnă finanțarea primăriilor, a UAT-urilor din județul Hunedoara. Pentru că se simte o nevoie de dezvoltare, primarii cer enorm de multe lucruri
pe bună dreptate, suntem rămași în urmă cu programul pe apă, pe programul pe gaze și cu alte tipuri de programe. Deci noi trebuie acum, și de asta am mers în Comisia de Administrație, să încerc să facem acest lobby pentru județul Hunedoara, legat odată de primării primari și în al doilea rând legat de acest sistem energetic, singurul domeniu în care putem să ne dezvoltăm și să mai contăm în această țară. Am înțeles. Luăm câteva momente de publicitate și revenim cu invitatul nostru.